Salutare și mergem la un nou episod din Minecraft Pocket Edition, mapa noastră unde avem Enderman-ul, am și facecam, da? Iar sunt singur pe mapa asta. Data vreau să continuăm cu episoade de Minecraft cu Enderman-ul ăsta, cu domnul Enderman. Apăsați butonul de like și când vreau să facem la fiecare episod de acest video, să facem 10 like-uri, o să mai pun un episod. Am 8 like-uri numai. Am zis hai să vă dau și eu m-am făcut eu așa ceva cu o prietenă. Da, doi creeper cu o țigaretă. Țigarete. Și creeper, two boys. Sunt băieți, nu sunt fete. Avem și un porc pe acolo, nu o problemă. Știți aici? Asta am făcut eu. Of. Ce să mai facem? Hai să intrăm în casă. Parcă am stat pe Mihai. Da, îmi place. Scuzați-mă un pic. Scuzați-mă. Da, continuăm, da. Stau în pernă, cu capul în pernă, nu problemă. Patul nu a pus. Unde punem patul? Asta nu se întoarce. Vezi, chemule? Hai, capul meu, cum încerc filmarea, așa se pune. Unde n-ai vist să-l pun? Îl fac mai mic. Un pic mai mic. Un pic. Așa. Așa. Am un pesche mai mic. Mult. Hai să băgăm o armură. Eu zic să mai facem un Enderman. Sau dacă vrei să facem un creeper. Nu e cam dificil un creeper. Facem un creeper? Hai, un creeper. Un negru. Da, îl facem diferit. Uite, așa, fix lângă el. Da. E de lung. Oh. Și în spate. Da. Eu mă pun aici. Mulțumesc. Nu sună cumva telefonul. Vecinul cu borban, da? Da. Și să-mi ziceți să-mi ziceți și mie în comentarii ce episoade mai vreți, de ce, de ăla cu mingea unde arătăm, ăla, Doom, Die, tu, nu mai știu toate chiar așa. Cât l-am făcut ăla, să nu mai știu. 1, 2, 1, 2, 4, 5, 6, 7. 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adică ăsta îl tăiem. Acum l-am făcut 7 și unde fac? Și undeva e mai mult. 1, 2, 4, 3, 3, 3, 3, 3, da. Aha. Bine. Bine. Acum facem ce... deja 5 minute, prea mult. Cred că dacă termin episodul de astăzi, nu o să mai fac un episod. Totuși. Un pic mai încet pe bune. Nu chiar așa de exagerat. Am terminat câteva. Și cred că după ce terminăm chipul, poate facem... Poate, zic și eu. Cât de înalt e asta? O să-l... Bă! Nu o să-i punem țigaretă, logic că nu. Că nu mai încape. O să-l facem normal pe ăsta și după aceea mai facem unul în cealaltă parte tot normal și o să schimbăm la asta țigarete în partea cealaltă, că nu stă bine. Fain pui. Da, să nu uitați să apăsați butonul de sus să continuă mereu și să vă abonați. Of. La fel, mă. Bine, așa e bine. Bine, hai, mai rapid. Normal, hai. Cu de înaltul facem, hai să vedem și chiar nu trebuie. Ei, așa nu mai e pătrat. E spațios. Da.
Doamne, ce urât îmi stă freza. E două, cred că. E două? Da, e două. În fine, hai. Mai, băieți, îți bat... Vă bate joc de mine. Ștați. Ma ce mai arde, doamne? E cum trebuie. Da, una. Șale. Iaciu. Așa l-am făcut. În fine. Da, aici punem asta. Avem. Iar mă apucă ne... Boai. Po. Mă enervați, mă. Pun să... Po. Mai a rămas timp, da. De aia. Gata. Crin. Mulțumesc că ai făcut. Cam atât a fost cu episodul ăsta. Dacă vreți să continuăm cu episoade de Minecraft și pe mapa asta, apăsați butonul de like și o să continuăm. Bye bye!